binecuvânteze. Ultimele trei cuvinte din versetul 17 din Evrei 11 spuneau așa: singurul lui fiu. Singurul lui fiu. Cine a trecut prin dorința să aibă copii nu pricepe foarte mult din ce înseamnă asta. Să aștepți 25 de ani un băiat pe care ți l-a promis Dumnezeu. Să continui să crezi și după 20 de ani. Este o mare minune. Asta înseamnă putere, asta înseamnă statornicie. Dar uitați-vă la singurul fiu al lui Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos. Vă rog să realizați că Dumnezeu a avut un singur fiu și culmea sau cea mai adâncă iubire înseamnă să ai un singur fiu și pe singurul tău fiu să-l trimiți la dușmanii tăi, nu la prietenii tăi. Noi toți eram dușmanii lui Dumnezeu. Isaia 5:3 spune: fiecare își vedea de drumul lui, fiecare cu ideile lui, fiecare cu percepțiile lui. Asta e părerea mea. L-am disprețuit pe singurul fiu al lui Dumnezeu, l-am părăsit, l-am bajocorit, am crezut că e vinovat, am crezut că merită să sufere pedeapsa și nu realizam că el și tatăl în egală măsură ne iubeau atât de adânc încât pentru noi vinovații, singurul fiu născut din tatăl a venit să moară. Aleluia Domnului Iisus! Aleluia lui Dumnezeu Tatăl! Cea mai adâncă iubire este să știi unde îl trimiți pe fiul tău, la cei mai rei oameni de pe planetă, adică la noi. Să vrei să continui să-l trimiți. Cea mai adâncă iubire înseamnă să știi unde mergi, să știi cum vei fi tratat, să ai un confort de nedescris în cer și să alegi să vii pe pământ. Când băiatul, singurul fiu, l-a întrebat pe tata: tată, unde este mielul? Ce trebuia să-i zică tata? Ești tu? Ceva din ce a simțit Dumnezeu, tatăl a simțit și Avram urcând pe muntele, pe vârful acelui munte din țara Moria. Dar Avram s-a uitat la tatăl lui și a zis: fiule, pentru mielul, pentru arderea de tot, va purta de grijă Dumnezeu. Știți de ce suntem în această dimineață la Betania? Pentru că această promisiune s-a împlinit și mielul lui Dumnezeu a coborât pe planeta noastră. El era singurul venit din Tatăl, El este Dumnezeu întrupat și viața eternă și a venit la noi pentru că ne-a iubit. Este un moment în care ne reamintim de această coborâre a singurului fiu al lui Dumnezeu Tatăl și a venit doar pentru că ne-a iubit. Avem toate motivele și avem toată responsabilitatea să-i spunem din toată inima lui Iisus: mulțumim! Mulțumim, Doamne Iisuse Hristoase, că ai fost singurul fiu. N-ai trimis un înger, aveai posibilități să trimiți pe altcineva. S-a strigat în cer și s-a zis: cine va merge pentru noi? Și fiul a ridicat mâna și a zis: iată-mă că vin. În sulul cărții este scris despre mine: vreau să fac voia ta, Dumnezeule. Nu vin pentru că este ultima soluție, ci vin pentru că vreau. Și strigăm din toată inima, cum striga autorul epistolei către Evrei 10:10. Prin această voie am fost sfințiți noi, am fost curățat și anume jertfa trupului lui Iisus Hristos, o dată pentru întotdeauna. Fiul lui Dumnezeu, singurul fiu al lui Dumnezeu Tatăl, a venit pentru noi pentru că ne-a iubit, a venit să se sacrifice total, a venit să ne salveze, să avem eliberare, să avem vindecare. Și în a doua slujbă de cină din 2024, în februarie, putem să strigăm din toată inima cu toată biserica: trăiască Domnul! Trăiască Domnul! Binecuvântat fie ceasul și orele în care a stat pe calvar. Binecuvântată fie decizia și dârzenia de care a avut parte ca om, fără să renunțe la planul mântuitor, când avea toate argumentele să pune armele jos, să proclame
apariția a 12 legiuni de îngeri și pe toți să-i facă praf. Dar nu se împlinea planul lui Dumnezeu, pentru că și Tatăl, și Fiul, și Duhul Sfânt ne-a iubit. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât l-a dat pe singurul său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară.